Una dintre cele mai frumoase și apreciate plante din interiorul caselor noastre este aceasta, Anthurium. În acest videoclip vă voi arăta toate secretele și trucurile care trebuie să le știm la Anthurium pentru a fi o plantă sănătoasă și înflorită tot timpul anului. Dacă această plantă vă place, Anthurium, vă asigur că acest videoclip vă poate fi foarte util. Atunci când decidem să ducem o plantă în interior, în casele noastre, mai întâi trebuie să ne informăm despre plantă. Ce exigențe are această plantă în modul ei natural? De unde provine? Ce temperaturi are nevoie? Umiditate? Expoziție la lumină și așa mai departe. Dacă noi reușim să reproducem aceleași condiții pe care le are această plantă în natură, atunci plantele vor fi tot timpul sănătoase și pline de flori. Anthurium este o plantă tropicală. Trăiește în mod natural în America Centrală și America de Sud. Știm că este o plantă tropicală, deci are nevoie de foarte, foarte multă lumină. Dar avem grijă, pe timpul verii, între geam și această plantă să avem o perdea care să obtureze puțin razele solare. Razele solare pot să ducă la arderea frunzelor și a florilor. Știind că este o plantă tropicală, deci are nevoie și de multă umiditate. Iubește foarte mult umiditatea, dar atenție, nu iubește deloc apa stagnantă. Apa stagnantă poate să ducă la putrezirea rădăcinilor. În mod normal, Anthurium nu trăiește cu rădăcinile în pământ. Este o plantă epifidă, la fel ca și orchideele. Dar noi, pentru a le putea cultiva în apartamente, trebuie să le punem în ghiveci, în substrat. Cum putem afla dacă substratul este umed sau uscat? Este acel secret, trucul cu degetul. Venim cu degetul și controlăm. Dacă simțim umiditate, înseamnă că nu este nevoie să udăm planta. Dar dacă este uscat, dacă pământul nu se lipește de deget, înseamnă că este momentul ca să udăm. Deci dacă vă uitați la acest substrat, este complet uscat. De ce? Pentru că de la udare la alta, eu am lăsat ca să se usuce în totalitate substratul. Și dacă vedeți, în partea superioară, pământul este uscat, iar ceva umiditate mai este în partea de jos. Deci trebuie să avem grijă foarte mare atunci când udăm. Udăm totdeauna în partea de sus, lăsăm ca apa să se scurgă. Atunci când udăm, ne asigurăm că apa este la temperatura camerei. O apă foarte rece poate să ducă la un șoc termic la rădăcini și să creeze daune destul de serioase plantelor noastre. Deci udăm totdeauna în partea de sus, lăsăm ca apa să se scurgă, iar ce rămâne în tăviță, totdeauna este recomandat ca această apă să se golească. Lăsăm să se scurgă bine, după care această apă în surplus o golim. Tot ceea ce se întâmplă în partea exterioară a plantei este rezultatul a ceea ce se întâmplă aici în interior, la substrat. Dacă noi udăm întotdeauna în exces, dacă lăsăm apă stagnantă în tăvița de sub ghiveci, rădăcinile încep să putrezească. Vedeți, această zonă este zona unde a fost apa stagnantă în tăvița de sub ghiveci. Toate aceste rădăcini au putrezit și rând pe rând toate rădăcinile vor putrezi și vor duce ca de altfel la pierderea plantei. Vedeți că această plantă nu mai este la fel de verde, nu mai are frunzele la fel de frumoase și de altfel nu mai are nici flori. Odată la 2-3 ani de zile trebuie să schimbăm ghiveciul. Momentul când rădăcinile au ocupat tot spațiul din ghiveci, când au ocupat tot substratul, este momentul să schimbăm ghiveciul. Din fericire, aceste rădăcini sunt toate sănătoase, dar în caz contrar, dacă ar fi rădăcini putrezite, înainte de a schimba ghiveciul, ar fi bine să le eliminăm. Cum se face în modul corect schimbarea de la un ghiveci mic la unul mai mare? Tindem totdeauna să alegem un ghiveci mult, mult mai mare. Pentru comoditate, pentru a avea plantele noastre pe perioadă mai mare de timp, suprafață și pământ necesar pentru a se dezvolta. Dar este greșit. Deci dacă noi punem în acest ghiveci care este foarte mare, uitați-vă ce se întâmplă, este foarte mult spațiu pentru rădăcini. Deci asta ce înseamnă? Dacă noi îi dăm foarte mult spațiu pentru rădăcini, planta nu va
da prioritate vegetației și florescenței, va da prioritate la dezvoltarea rădăcinilor. Toată energia plantei se va concentra pentru a dezvolta rădăcini, ca ulterior să facă frunze și flori. Dar pentru o perioadă de 1 an, 2 ani de zile, această plantă nu va face flori. De ce? Pentru că se va concentra, cum vi-am spus, pentru a face rădăcini. Modul cel mai corect este să alegem un ghiveci ușor mai mare decât cel precedent. Vedeți? Cam 1 centimetru mai mare decât primul. Acest ghiveci este suficient pentru următorii 2 ani de zile. Ca de altfel, și substratul este foarte important în cultivarea plantelor noastre în apartament. Alegem un substrat de calitate, acest substrat se găsește în florării sau în centrele specializate, nici de cum în supermarket. Un substrat de calitate trebuie să fie de culoare maro, deci nu trebuie să fie de culoare negru sau maro închis și nici de cum să nu miroase. Nu trebuie să aibă niciun fel de miros. La acest substrat, la această torbă, putem să adăugăm puțin perlit pentru a da puțin mai multă structură substratului. Un 20% de adaos de perlit este suficient pentru substratul nostru. După ce am obținut acest mix, putem să trecem la schimbarea ghiveciului. În acest caz, unde rădăcinile deja sunt foarte bine dezvoltate, au început să umple toată partea ghiveciului, este bine puțin să le eliberăm din acea formă circulară pentru a se dezvolta în mod normal, pentru a reuși să se agațe în noul substrat. După ce facem aceste câteva mișcări de eliberare a rădăcinilor, punem puțin substrat pe fundul ghiveciului, așezăm planta și completăm de jur împrejur. Odată schimbat substratul, odată ce am schimbat ghiveciul, este foarte important ca prima udare să o facem excesiv. Trebuie să ne asigurăm că tot substratul va fi umed de sus până jos. Deci vom uda ușor, lăsăm timp substratului să absoarbă umiditatea, nu dăm cu jeturi puternice și ca de altfel apa trebuie să fie, cum am spus, la temperatura camerei. Lăsăm ca tot substratul să se îmbibe, deci dăm timp, udăm cu răbdare, chiar dacă a ajuns apă aici în tăviță, ulterior o vom înlătura. Au trecut aproape 5-6 minute de când am udat suficient în partea de sus, am lăsat ca tot substratul să se îmbibe cu apă. Această apă care este în exces trebuie să o aruncăm, trebuie să o eliberăm. Nu lăsăm niciodată rezervă de apă în tăvița de sub ghiveci. Chiar dacă plecăm în concediu, trebuie să știm că Anthurium rezistă și 2 săptămâni de zile să nu fie udat. Temperaturile ideale pentru a cultiva această plantă de Anthurium sunt cuprinse între 22 și 26 de grade. Pot să fie mici oscilații la aceste valori, dar trebuie să ținem cont că la temperaturi mai mici de 15 grade, plantele intră în șoc termic, iar la temperaturi mai mari de 30 de grade pot să intre în asfixiere, se pot ofili. Pe timpul verii, când avem temperaturi foarte ridicate, putem să pulverizăm frunzele în acest fel. Iar dacă o facem, avem grijă să nu udăm și florile. Pulverizarea frunzelor se face doar vara și doar de câteva ori pe săptămână. Deci nu trebuie să exagerăm. Trebuie să avem grijă ca această umiditate să se evapore în decurs de 2-3 ore. Dacă rămâne foarte mult timp apă pe frunze, această apă poate să ducă la mucegaiuri, ciuperci și bacterii. Și în loc să o ajutăm, putem să-i facem mai mult rău. Fertilizarea. Ca de altfel, și plantele sunt organisme vii. Deci au nevoie de hrană, au nevoie să fie hrănite. Cu ce le hrănim? Cu fertilizant. Eu recomand un fertilizant solubil. Ce putem să-l diluăm în apă? Nu contează marca sau felul fertilizantului. Important este să mergem să căutăm în florării fertilizant pentru plante verzi de apartament înflorite. Ce este cel mai important este să citim de fiecare dată instrucțiunile de pe ambalajul fertilizantului pe care îl cumpărăm. De obicei, eu recomand să stăm puțin sub dozele prescrise pe ambalaj. Mai bine să dăm o doză mai lejeră decât una mai puternică.
se fertilizează întotdeauna după ce am udat bine substratul. Deci dacă nu udăm bine substratul, acel fertilizant, chiar dacă îl diluăm în apă, pot să ardă rădăcinile. Deci după ce am udat bine substratul, venim și fertilizăm. Se poate fertiliza începând din luna martie și până în octombrie. În toată această perioadă, plantele sunt în plină dezvoltare, sunt în plină florescență și au nevoie de acest fertilizant. Din luna noiembrie și până în luna februarie nu trebuie să fertilizăm pentru că plantele intră în repaus vegetativ. Surplusul de fertilizant nu se conservează. Odată diluat, odată neutilizat, nu putem să-l conservăm pe o perioadă de timp. Deci trebuie să avem totdeauna fertilizant făcut la moment. La câte zile se fertilizează plantele de apartament? Acest răspuns îl găsiți pe ambalajul la fertilizantul pe care îl achiziționați voi. Mă bucur că v-am fost util și cu acest video. Până la următorul, eu vă spun la revedere!